Și noi un clip aici să vedeți cum a luat chili pepperul și celelalte fructe. Și chili pepperul a fost acolo pe canapea și încerc de 1000 de ori. Revenind după aia. Bă, ce pe aproape eram, bă! Și am reușit odată. Haide, mă, să investigăm. Pe pena asta, cred că nu mai știu unde. Era pe undeva pe aici, pe ăsta. Uite, ce vă zic, mă? Aici, de aici puteți să luați chili pepperul. Hai să arăt și alt fruct, dar o să fie mai greu de luat. Dacă aveți un obiect mic care se zboară sus, așa, trebuie să e bine. Și de aici, eu am luat lămâia, dar o să fie mai greu pentru mine. Adică n-a fost greu, dar lămâia. Și haideți să trecem la altul. Alt fruct bolun o să se afle undeva în camera asta, care voi când veniți în camera asta să urcați, voi nu vedeți melonul ăsta. Și vă spun și eu de locul ăsta care puteți să găsiți melonul ăsta. Cred că toată lumea știa de ăla, locul ăla. La toată lumea. Și voi dacă nu știați, aici e un cozonac. Și dacă nu știați, trebuie să luați. Bă, frate. Hai să mai găsim. Da, unde a fost, nu mai știu. Da. Pe undeva pe aici, dacă voi nu știați, urcați pe perna asta. O luați pe aici. Voi dacă nu știați să sunteți noob la jocul ăsta, e aici un din ăsta. Și un cochi din ăsta. Și mai sus avem altceva, dar nu pot să urc, că n-am din nou prietenul în partea mea. Și voi dacă puteți, tot aici, sus, dar să urcați al doilea creș. Bă, frate, câte creșuri îmi dă? Bă, mi-a dat 2 creșuri. Unul așa când v-am zis de cozonac și unul când v-am zis de nu mai știu locația. Care era locația? A, pe ăla, da. Acum mi-am dus aminte. Tot urcați pe aici, pe pena asta și dacă urcați pe pena asta, urcați pe aia. Și dacă aveți ceva mai mic, un piper din ăla, puteți să ajungeți fix acolo și nu pot. Numai decât mă duce prea în stânga, mă duce prea în dreapta, nu știu. În dreapta mă duce mai mult. În stânga, adică în stânga. Că nu sunt, eu știu unde e, stânga-dreapta. E prea greu. Bă. Alo, bobiță. Alo. Cum am căzut pe între ălea? Sunt atât chili pepper și da. Bă. 3, 2, 1 și... Bă, mă, dar aproape mai, bă! Hai să vă arătăm următoarea locație. Voi nu iubi, voi cred că nu știați de locul ăsta. Care se ascunde un chips. Un chips aici. Și voi cred că nu știați de locul ăsta. Se ascunde un chips. Că chipsul ăla puteți să luați, dar trebuie să aveți ceva subțire. Hai să vă arăt încotro. Următorul obiect e în apă. Stai dacă să urcăm aici, dar hai să vă arăt și eu cum fac aici. Că voi nu prea vedeți cum fac eu parcurs. Uite, aici, jos. Aveți ăsta, nu știu cum se cheamă fructul ăsta, dar l-aveți. Și cred că următoarea locație, cred că e aici, nu e. Hai să vă arăt. Tot în baia asta, dar acolo. Dar nu știu cum ajung acolo, că mă duce fix acolo. Și nu ajung eu acolo.
Dar dacă aveți așa un din ăla așa, hai să vă arăt următoare. Neapărat o bomboană din aia ca să urcați acolo. Papa. Nu, papa, am uitat să zic să mai merge la locație. Că mai avem așa 10 minute din clip. Mai avem 10 minute. Și terminăm clipul. Pa. Bă, nu pa, nu pa, hai să ne mai uităm ce găsim. Acum am descoperit că acolo e un Asta bă, cum se zice la gluma aia? Ananis. Ananis. Cu ce e asta? Hai să vă arăt locația. Tot aici, dar în spatele toaletei. Dacă știți voi. Că eu nu prea mă joc ăsta, dar pe spatele toaletei. Și găsiți de așa ceva, nu știu ce cu ăsta. E așa un coco de ăla, combinat cu mări. Așa. Și să vă arăt încă una. Cred că mai avem așa 15 din ăștia. Că uite să vă arăt cât am. Bă, mango. Vă arăt eu, că alea simple se găsesc foarte simple. Bă, hai să vă arăt toate chestiile care le-am luat. Numai acolo care așa. Hai că nu mai închid cadrul, nu mai fac așa multe publicități. Să ajungem mai repede să fie mai scurt clipul. Ăla, cred că tomato mic ăla, l-am găsit. Vreți să știți unde e mango și pita? Pita e după perete aici și mango e după ăsta. Și tomato ăla, tomato mic, e până pe undeva pe ceva. Alo, hai că e bine. Hai că e bine. Pe undeva până între cărțile astea și spatele aparți. Dacă voi știați. Uite aici. Și vreți să mai știți o locație ca să luați un nu știu ce fruct o să se afle aici. Nu știu ce fruct se află aici. Dar vedeți voi că v-am arătat un loc secret care nu știa nimeni. Bă, asta vă arăt. Căpșuna aia cred că o știi. Pe bune, mai dai încă un crejul pe 2 minute, 3. Hai bă, că mai... Hai să încercăm aici. Să vă arăt. Așa. Și am ieșit și am intrat înapoi, atât. Așa am făcut ca să nu mai vedeți așa mult. Că drag. Da, o să fie mișto. Dacă nu mai pun pauză, cred. Cici. Hai, nu e nimic, na. Eu nu prea știu locurile. Piperul aici n-are cum, sticluța cu bere. Vreau și o bere. Bă, hai să prăjim chili pepper, o să dureze 1 minut. Hai să așteptăm. În timp ce se prăjește, hai să vă amintesc de un joc. Ăsta, Cui Master, e cel mai cunoscut joc și cel mai bun joc care știți. Băi, e visul meu jocul ăsta. Și Mesh Master, amândouă jocuri sunt cele mai bune. Și în timp ce o să se prăjească, o să mai fac și niște glume. De ce nu poate să traverseze ăsta? Ca să traverseze strada? Că e verde. Pe bune, nu râde nimeni. Și acum s-a prăjit. Arată cam groaznic și cam se rupe ușor. Bă, te rog să fii pe ăsta, că vreau să intru. Bă, pită. Oh. Bă, am uitat un loc acolo. Hai să jucăm cu chestia asta. Că pe mine o leacă mă face tărâs. Adică face o leacă tărâs. Râde, ai că... Uite, potato. Și am mai văzut, cred că... Hai să vă spun și de alea de sus, dar o să fie mai greu. De urcat casa e cam greu de urcat, că e și grasă.
Hai că plânge nebuna mea. Nu poate să urce. Și asta vă spunem de... cum se zice la asta? Scrieți în comentarii că nu știu cum se zice la asta. Haide să-ți vă arăt încă ceva. Dar mai întâi trebuie să ne dăm cu capul de perete, să fim bolunzici. Bolunzit. E bolunzit rău potatul ăsta mic, adică tomato, tot timul, tot. Și aveți egg aici sus. Și acolo aveți un watermelon, un pepene. Ce caută pepene acolo dacă încă mai e un pepene? Uite, acolo unde e geamul ăla, acolo găsiți și candy-ul ăla. Și hai să vă... Și banana e greu de luat. Dar vă spun cât de greu e. Bă, pe mașa aia n-am reușit niciodată să urc. Și cred că reușim acum. Nimic. Și acum te spunem la pauză. A fost o leacă de ceva. Să bea și o leacă de apă, că mi-era sete. Ba? Bă, așa. Și hai să vă arăt. Cam v-am arătat prea multe locații, dar o să mai ținem 3 minute. Și să vedem în comentarii dacă cine știe toate camerele, ca să iei toate fructele. Adică să facă un clip, adică nu clip. Să scrie în comentarii dacă știu sunt. Bă, teleportează-te, nu contează. Nu, am pierdut. Nu contează, am pierdut limita. Pune-te, frate, înapoi. Mi-a fost dor de ăla. Să se reîntoarcă. Pune-te, frate, înapoi. Se mai deschide? Cam mic și nu prea. Hai să mai vedem ce puteți să mai luăm. Voi știți de un loc? Adică voi știți de asta? Sau ăla după scaun care e un cookie cu ciocolată. Cred că nu v-am arătat ceva care o să vreți o leacă. Am luat chili pepper să sar mai bine. Și voi credeți că asta e altceva. Dar ăsta e un fruct. Adică am mâncat ceva dulce. Mai avem 2 minute sau 1 minut și jumătate trecă. Hai să vă arăt repede celelalte lucruri. Și ultimul fruct în baie. Hai să urcăm în toaletă, că în toaletă se găsește. Adică în lumea aia. Al fata aia boabă. Intrăm. Mai am o leacă de baterii, lasă. Că tot o să terminăm clipul ăsta, cred că mai într-un minut. Haide. Și am ajuns aici. Ce mai ziceți? Am ajuns aici. Și voi, dacă nu știați, puteți să luați leguma asta, boabele astea. Dacă intrați aici, în colț, găsiți asta, un nugget ascuns. Un nugget ascuns găsiți. Oh, nu trebuia să o activez. Kills. Oh, no. Și ăsta a fost cu clipul. Dacă mai fac niște clipuri, să mă dați în comentarii. Și v-am pupat, like și subscribe.
Și hai să vă arăt ultimul locație. Nicăieri, băi, hai pa!